Lăudați să fie Domnul! Preubiților, intrarea triumfală este o intrare triumfală, chiar dacă poate fi percepută și altfel. Domnul Iisus Hristos, în această zi și în această săptămână, a trăit momente mai puțin decât triumfale, în modul în care noi oamenii percepem lucrurile. Totuși este intrarea triumfală și este săptămâna triumfală a Domnului Iisus Hristos. S-a menționat în această dimineață, în mesajele pe care le-am ascultat și în îndemnuri, că Domnul Iisus Hristos a venit ca și este împărat. De fapt, scopul intrării triumfale este întronarea lui ca împărat, recunoașterea lui ca împărat. Ce au făcut oamenii după aceea cu împăratul? Cum l-au tratat? Ce au ales? Ce au hotărât? Ce consecințe au atras asupra lor și urmașilor lor? Prin hotărârile pe care le-au luat, prin ceea ce au făcut cu Domnul, este cu totul altceva. Dar intrarea triumfală este o mare sărbătoare a creștinismului, pentru că este, de fapt, sărbătoarea întronării sale, recunoașterii sale pe pământ ca împărat. Scopul intrării triumfale este unul profetic, s-a vorbit de împlinirea Scripturilor. Ca să nu existe niciun dubiu, ca să nu fie confuzie, ca să nu poată altcineva să reclame acest statut. Profețiile au limitat modul în care Marele Împărat, Împăratul Împăraților, adevăratul împărat, avea să vină. Și cum se menționa mai devreme, niciunul dintre împărații lui Israel, lui Iuda sau ai lumii nu au întrunit calitățile profetice ale intrării triumfale în Ierusalim. Și pentru aceasta nu s-au calificat să primească titlul de adevărat împărat. Și ce confuzie este în lume cu privire la statutul de împărat? Dumneavoastră ați auzit vorbindu-se despre sânge regal, despre faptul că împăratul unei națiuni reprezintă sângele acelei națiuni, este exponentul acelei națiuni. Permiteți-mi să vă spun că una dintre cele mai sângeroase și cele mai întunecoase experiențe ale istoriei pământului este cea de ordin regal. Oameni asasinându-se unii pe alții pentru a ocupa tronul, uzurpându-se unii pe alții, ajungând până acolo să comită fratricid, să se omoare unul pe altul din aceeași familie pentru bucata aceea de scaun. Când vorbim despre casele regale ale Europei, probabil cele mai recunoscute ramuri de sânge regal din istorie, știți că în profeția lui Daniel, perioada aceasta a regalității de ordin european este descrisă ca un amestec între fier și lut. Și spunea profetul, semnifică încuscrirea prin relații de înrudire, prin căsătorii, încercând să creeze acea sudură, încercând să creeze acel monolit care să reprezinte baza de instaurare a Imperiului Anticristic. Dar, zice, nu durează, pentru că lutul și fierul nu reprezintă un mod foarte trainic de aliaj.
Probabil unii dintre dumneavoastră nici măcar nu știți, nici eu n-am știut până nu am cercetat un pic lucrurile, că în casele regale ale Europei nu există niciun fel de diferență etnică. Este un amalgam care s-a creat în timp, astfel că la un moment dat cineva de sânge german era rege al Angliei. Tot cineva de sânge german a ajuns și rege al României, dintre toate locurile. Oamenii aceștia, fiind încuscriți între ei, au diluat puritatea lor genetică, astfel că au creat un fel de amalgam de rădăcini genetice, care de fapt nu reprezintă nimic și pe nimeni. Ei doar s-au trezit, cum spunea fratele Postola din mai devreme, prin moștenire, regi și împărați ai unor domenii pe care nu le-au reprezentat niciodată neapărat de sânge, în legături de sânge. Așa se face că n-au avut niciun fel de loialitate nici unii față de alții. De acolo au plecat două războaie mondiale și probabil tot de acolo va fi rădăcina celui de-al treilea. Dragii mei, când Domnul Iisus Hristos a intrat în Ierusalim și aplicând această întronare în împărăția sa, pe ceea ce spunea fratele Adrian mai devreme, că este împăratul de drept, este singurul împărat din istorie, cu excepția liniei regale a lui David, care stabilește pe bază de profeție rădăcina lui Iuda și creează premiza de sânge genetică umană a instaurării lui Hristos ca împărat din seminția lui David, nu există alți împărați de drept care să-și merite poziția fără să le fi fost dată temporară de Dumnezeu ca niște administratori a unor teritorii și împărății omenești. Dar niciuna dintre ele nu este veșnică, pentru că niciuna nu este recunoscută cu acest statut de Dumnezeu. Iată de ce, la un moment dat, însuși marele Nebucadnețar, despre care se citea la ora de rugăciune, a trebuit să recunoască: cel care ridică, dă și ia și dărâmă este Dumnezeu. Și că nu există nicio împărăție în lumea aceasta cu caracter veșnic. Ba mai mult, în Evrei, cuvântul lui Dumnezeu spune că toate împărățiile pământului vor fi zdruncinate, clătinate din temelii pentru ca să se prăbușească tot ce este omenesc și să rămână în picioare o singură împărăție, împărăția veșnică a Domnului Iisus Hristos. Vedenia lui Daniel include această imagine a unei pietre care se desprinde din vârful unui munte, care prin rostogolire crește, devine un munte imens, izbește chipul lui Anticrist, care înmagazinează, care cumulează toate caracterele împărățiilor pământului și îl spulberă, îl face praf. Și rămâne singura împărăție de drept, dar și de fapt în eternitate, și anume împărăția Domnului Iisus Hristos. Scopul intrării triumfale este această întronare a Domnului Iisus Hristos în bază profetică, în bază politică. De fapt, când a intrat triumfal în Ierusalim, Domnul Iisus Hristos a subminat autoritatea romană. Mulțimi de noroade s-au adunat împrejurul Domnului Iisus Hristos, au intrat declarându-L împărat, în vreme ce până și iudeii aveau să declare, bine, cu scopul de a-L nimici pe Domnul Iisus Hristos, de a-L omorâ pe Domnul Iisus, de a-L condamna,
că singurul împărat pe care îl recunosc este Cezarul. Cezarul n-a avut curaj să intre triumfal în Ierusalim. Cezarul a intrat triumfal în Ierusalim, dar numai după ce l-a ras și l-a făcut praf potrivit profeției Domnului Iisus Hristos, că nu va rămâne acolo piatră pe piatră. Dar ca să intre în Ierusalim și să se declare împărat, nici măcar Cezarul n-a avut curaj să facă o asemenea paradă. Cel care a intrat pe poarta triumfală, pe poarta mesianică, a fost Domnul Iisus Hristos, subminând astfel autoritatea romană, dar subminând și autoritatea iudaică. Pentru că acolo iudeii au pierdut controlul. În mod normal, ei, cunoscând legea, cunoscând profețiile, ar fi trebuit să-L blocheze pe Domnul Iisus Hristos, să nu-i dea voie să intre pe acea poartă minunată, poartă de aur, pe care avea voie să intre Mesia, în triumful Lui. Autoritatea lor a fost răsturnată și răsturnate au fost și mesele lor în momentul în care Domnul Iisus Hristos își continuă călătoria până la templu și răstoarnă stabilimentul religios al vremii. Dacă trebuie și cu bici, blând-blând, blândețea nu îl împiedică să ia biciul, să le răstoarne mesele și să-i dea afară din ceea ce ar fi trebuit să fie o casă de rugăciune și devenise o peșteră de tâlhari. Că ne ajută Bunul Dumnezeu, de seară vom încerca să răspundem la întrebarea: cum poate fi transformată o biserică, o casă a lui Dumnezeu, într-o peșteră de tâlhari? Care sunt lucrurile care pot intra și să facă din ea o peșteră de tâlhari și care sunt lucrurile pe care trebuie să le scoatem afară pentru ca să nu fie peșteră de tâlhari, ci să rămână casa lui Dumnezeu. Dar până atunci, vă rog să observați întronarea aceasta a Domnului Iisus Hristos, împlinește scripturile, declanșează săptămâna patimilor, subminează autoritatea romană și autoritatea iudaică. Dar este și un scop patetic. Este un scop al pasiunii Domnului Iisus Hristos pentru poporul Său. Când intră în Ierusalim, de fapt este o ultimă chemare la supraviețuire pentru poporul Israel. Dragii mei, plânsul Domnului Iisus Hristos, regretul Domnului Iisus Hristos, patosul Mântuitorului, în ziua intrării triumfale, într-o zi în care ar fi trebuit să fie totul slavă, cinste, onoare, devine săptămâna suferințelor, începând cu marea suferință, cu plânsul Domnului Iisus Hristos care se uită la ceea ce se uitau ucenicii. Și în vreme ce ucenicii spun: uite-te, Doamne, ce zidiri, uite, Doamne, ce minune! Și Domnul se uită și vede dărâmături, vede totul ras, distrus, vede lepădarea pentru o vreme a Israelului, lepădarea milenară, dar doar pentru o vreme, vede suferința, vede holocaustul națiunii și plânge. Pentru că întronarea Lui, nu numai de drept, ci și de fapt în Ierusalimul de atunci, ar fi însemnat pace, ar fi însemnat fericire. Dragii mei, vă aduc aminte că Domnul Iisus Hristos a venit să aducă un legământ de pace lui Israel. Cea mai mare dorință a lui Israel este să aibă pace. Toate războaiele purtate de Israel au fost războaie nedorite. Vă aduc aminte că în marea majoritate a cazurilor, în afară de faptul că s-au luptat între ei, Israel și Iuda, dorința lor a fost
să aibă pace între granițele lor. A fost o națiune cu dorință de prosperitate, o națiune cu spirit întreprinzător, care a vrut să cultive, a vrut să investească, a vrut să se realizeze, a vrut să aibă liniște. Pentru ca să ai prosperitate materială, pentru ca să investești, pentru ca să produci, pentru ca să ai spirit creativ, cum a avut această națiune, avea nevoie de pace. Israelul și-a dorit dintotdeauna pace. Marea majoritate a războaielor în care au fost implicați de-a lungul mileniilor au fost războaie de apărare sau de recucerire a libertății pierdute atunci când Dumnezeu i-a îngăduit să cadă în mâinile altor popoare. Problema poporului Israel nu e că n-a dorit pace, a fost un popor pașnic și a dorit pacea. Dar atenție! Când și-a dorit pacea, nu și-a dorit și neprihănirea. N-a dorit și principiile, n-a dorit și legile despre care ni se spunea mai devreme că ar trebui iubite și împlinite pentru ca să ne aducă pacea. Și spune Domnul, dacă ai fi știut măcar astăzi lucrurile care puteau să-ți dea pace. A fost o ultimă chemare la supraviețuire și din nefericire, dragii mei, atunci când națiunea Israel a trebuit să aleagă între Baraba și Domnul Iisus, ei nu l-au ales pe Baraba. Pentru că nu Baraba era dușmanul, nu Baraba era opusul Domnului Iisus Hristos. L-au ales pe diavolul. Și am dovezi. Spune cuvântul lui Dumnezeu că cel care va veni în duhul și puterea diavolului pe pământ, Anticrist, va oferi și el un tratat de pace, o pace de 7 ani, o pace care le va da templul, o pace care le va promite prosperitate, o pace care le va promite liniște. Legământul acesta, promis de diavolul, numit legământul de pace, nu este făcut cu Anticrist, spune Biblia, ci este făcut cu diavolul și este făcut cu moartea, un legământ de pace cu moartea. Și între om și moarte nu poate fi pace. Acceptarea acestui legământ, teribil, care va decima, din punctul de vedere al lui Dumnezeu, va purifica națiunea Israel. În timpul necazului cel mare, în timpul necazului lui Iacov, prin persecuția lui Anticrist. Legământul acesta, întemeierea lui și semnarea lui, a început atunci când au strigat către Pilat, îl vrem pe Baraba. Și ce vreți să fac cu acest Iisus? Răstignește-l! Este o ultimă chemare la supraviețuire, ratată, respinsă. Asta este scopul intrării triumfale. Doar menționez spiritul intrării triumfale, pentru că orice sărbătoare are o atmosferă, are un mediu, are un spirit. Și felul în care se desfășoară un serviciu special, o celebrare, transmite niște mesaje, creează atitudini, creează reacții, definește un spirit general al sărbătorii. Spiritul intrării triumfale este smerenia. Atunci când Domnul intră călare pe un măgar, blând și smerit, și le spunea, învățați de la mine pentru că sunt blând și smerit cu inima. Oamenii își scot hainele, le aruncă în calea lui, se cațără în copaci, rup ramuri de finici, le aruncă în calea lui, le flutură. Sărbătoarea aceasta este o sărbătoare care are un spirit comun, spiritul
smereniei. Da, este slavă. Îi dau slavă lui Dumnezeu, dar de pe o poziție de închinare și smerenie, așa cum trebuie să fie spiritul închinării noastre, frați și surori. Când în mod repetat chemăm biserica la decență, la bună cuvință, o facem pentru că ăsta este spiritul adevărat al închinării în biserica Domnului Iisus Hristos. În al doilea rând, vă rog să observați spontaneitatea acestei intrări triumfale. Majoritatea împăraților își pregătesc paradele. Îmi aduc aminte când ne scotea de la liceu și ne ducea să stăm de o parte și de alta a drumului, pentru că președintele de atunci al țării avea o paradă și aducea oaspeți de la aeroport, și așa s-a întâmplat că liceul nostru era exact pe traseul prezidențial. Și ne trezeam că vin, ne scot, ne încolonează și ne obligă să stăm de o parte și de alta a drumului, și erau agitatori care ne obligau să strigăm urale și să aplaudăm atunci când treceau mașinile. N-am să vă explic peripețiile săritului peste tufișuri, evadării din linia de coloana de deplasare. Dacă am făcut păcate mari vreodată în viață, este... Niciodată nu mi-a plăcut să risc, dar am luat ceva zgârietor de la sărituri peste tufișuri. Era printre cele mai teribile momente să fii obligat să stai ore întregi, uneori în frig, alteori în căldură, până când venea Domnul cu invitații săi. În 10 secunde treceau pe lângă tine, te întorceai cu spatele și la revedere. Vedeți, când a intrat Domnul Iisus Hristos în Ierusalim, n-a impus niciun fel de triumf. I-a pus pe ucenici să-i aducă măgărușul și cu mama lui. Atât. În rest, n-a pretins nimănui haine aruncate în drum, ramuri de finic. N-a pretins nimănui să strige nimic, n-a făcut nicio repetiție. Închinarea aceea, atmosfera aceea, a fost o atmosferă spontană, produsă de Duhul lui Dumnezeu. Poate că atingem ceva și de seară pe linia asta. Vreau să vă spun că ori de câte ori se adună poporul lui Dumnezeu, noi încercăm, prin tot ceea ce facem, să pregătim un pic calea, că spune Biblia, pregătiți calea, să se coboare dealurile, să se ridice văile. Dar eu mă rog ca Duhul Sfânt să aducă atmosfera de închinare, să o aducă în inimile noastre, să fie ceva natural, să fie ceva spontan. Să nu trebuiască să spună cineva, cântați mai tare, rugați-vă mai tare, ci să vină din cercetarea Duhului Sfânt această închinare. Doamne, ajută-ne! Spontaneitatea intrării triumfale. Și am vorbit de puțin despre suferința intrării triumfale. Dragii mei, această intrare triumfală a fost, de fapt, și o inspecție. Știți că atunci când un mare împărat intră în țara lui, face inspecția trupelor, inspectează să vadă care este starea națiunii. Intrarea aceasta triumfală nu l-a putut bucura pe Domnul Iisus Hristos. Cu toate strigătele copiilor, cu toată atmosfera produsă de ucenici, de norod, de cei prezenți, cât l-a îndurerat faptul că a găsit o națiune într-o stare deplorabilă din punct de vedere spiritual. Pentru că, de fapt, spiritul intrării triumfale vizează nu haine,
nu ramuri, nici măcar strigăte. Spiritul intrării triumfale vizează spiritualul, ceea ce este în lăuntrul oamenilor. Dumnezeu vede dincolo de celebrare, vede dincolo de ceea ce se spune și se face. Vede starea spirituală a intrării triumfale. Și bineînțeles, în încheiere, semnificația intrării triumfale este una logică. Dacă este împărat, trebuie să-și ia tronul în stăpânire. De aceea a venit. I-a spus lui Pilat. Pilat l-a întrebat, de ce ești împărat? Da, sunt. Ești împăratul iudeilor? Da, sunt împăratul iudeilor. Dacă ești împărat, trebuie să ai tron și trebuie să ai împărăție. Ei, ce n-a știut Pilat este că împărăția lui nu era din lumea aceasta și nu însemna un tron așezat undeva într-un palat, așezat undeva într-o capitală. Semnificația logică a intrării triumfale. Trebuia să intre să fie înscăunat, pentru că era împărat. Semnificația teologică este că Iisus își întemeia împărăția, o împărăție fără granițe, o împărăție fără limite umane, fără bariere de națiune, de limbă, de la Ierusalim, de 2000 de ani. Iisus este înscăunat în viețile oamenilor care îl primesc ca domn și stăpân și împărat. Este el domnul vieții tale? A avut o intrare triumfală în viața ta? Ăla e tronul pe care vrea să-l câștige. Și slăvit să fie numele Domnului, că stă pe tronurile vieților noastre, de când l-am primit ca stăpân, ca domn și împărat. Asta este semnificația teologică a intrării triumfale. Și bineînțeles, semnificația escatologică a intrării triumfale. Atunci, a intrat triumfal, dar a intrat să moară, a intrat să-și întemeieze împărăția. Însă, de fapt, adevărata lui împărăție va fi atunci când va intra pe poarta de aur, pe poarta triumfală, fără ca cineva să-i opună rezistență, va intra ca să domnească împreună cu poporul său, o domnie, o împărăție incontestabilă, o împărăție a luminii, o împărăție a adevăratei păci. Intrarea triumfală în Ierusalim este o semnificație profetică de viitor cu privire la instaurarea împărăției Domnului. Preoților, haideți să ne ridicăm în picioare. Mă rog din toată inima ca spiritul acesta al sărbătorii să fie în inimile noastre, dar să fie un spirit practic. Spiritul acela spontan, în urma întronării lui Iisus în inimile noastre, dacă este Domn al vieții tale, dacă este Domn în inima ta, lasă-L ca prin Duhul Sfânt să stăpânească în toate domeniile existenței tale, în viața ta, în mod plenar, în tot ce ești și în tot ce faci. Dacă este Domn al vieții tale, în mod spontan, nu pentru că te punem noi, nu pentru că te rugăm noi, nu pentru că să reproșăm ceva, ci din inima ta să răsară strigătele de bucurie și de mulțumire la adresa unui Dumnezeu care a făcut așa de mult pentru tine și care îți oferă așa de mult prin acest legământ de pace. Și în al treilea rând, gândește-te la viitor. Într-o zi va veni și când va veni atunci, orice genunchi se va pleca înaintea lui din cer, de pe pământ și de sub pământ, inclusiv al tău. Lasă-l să se plece astăzi. Lasă-l să-i se închine astăzi. Lasă-l să-l recunoască astăzi ca împărat, pentru că atunci să nu zici stâncilor cădeți peste noi. Să nu zici mai bine aș muri. Nu. Ci atunci să zici, vino Doamne Iisuse. Binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului. Ne rugăm cu toții.